Bună tuturor! Astăzi vreau să vă prezint unul dintre cele mai apreciate produse Forever, un produs pe care îl folosesc milioane de oameni în fiecare zi, Aloe Ever Shield. Este un deodorant natural, fără aluminiu, fără alcool și fără substanțe agresive, creat pentru protecție, siguranță și prospețime pe tot parcursul zilei. Formula acestui deodorant este simplă, curată și eficientă. Baza o reprezintă gelul pur de aloe vera, cunoscut pentru efectele calmante și hidratante asupra pielii. Nu conține aluminiu, nu conține alcool, nu conține zirconiu și nu are antiperspirante nocive. Este un produs sigur pentru pielea sensibilă, pentru femei, bărbați și chiar pentru adolescenți. Are un miros discret, plăcut, care nu interferează cu parfumul. Aloe Evershield oferă protecție reală împotriva mirosului neplăcut, fără să blocheze transpirația. Transpirația este un proces natural prin care corpul elimină toxine, iar acest deodorant respectă acest proces. Neutralizează mirosul timp de 24 de ore, se absorbe rapid și nu lasă urme pe haine, nici pe cele albe, dar nici pe cele negre. Datorită gelului de aloe vera, calmează pielea și este ideal chiar și după epilare. Nu ustură, nu irită și nu provoacă disconfort. Ce înseamnă toate acestea pentru noi? Înseamnă un deodorant sigur, natural și eficient. Un produs care oferă o protecție pe tot parcursul zilei, fără ingrediente controversate. Un deodorant care nu pătează hainele, nu lasă urme și nu provoacă iritații. Este potrivit pentru persoanele active, pentru cei cu pielea sensibilă și pentru oricine își dorește o alternativă sănătoasă la deodorantele clasice. Și foarte important, are o cantitate dublă față de deodorantele obișnuite, ceea ce îl face să fie economic. Aloe Evershield este foarte ușor de folosit. Se aplică pe pielea curată, ideal după duș. Este perfect pentru utilizare zilnică, pentru sport, pentru zilele călduroase sau pentru momentele în care ai nevoie de prospețime și siguranță. Datorită formulei blânde, poate fi folosit imediat după epilare, fără usturime și fără iritații. Aloe Evershield este un produs simplu, dar extraordinar de eficient. Un deodorant natural, sigur și prietenos cu pielea, care oferă protecție reală și confort pe tot parcursul zilei. Dacă aveți întrebări sau doriți să aflați mai multe despre modul în care îl puteți integra în rutina voastră zilnică, sunt aici să vă ajut.